Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze și Dumnezeu să facă să strălucească fața Lui peste tine. Strălucire, strălucire și strălucire. Cum ei știu? Există o strălucire. În textul care l-am citit, în Marcu 9, exact în acel text, unde Domnul Iisus zice, acest soi nu iese decât prin post, prin rugăciune și post, exact în acel text, dacă ne uităm un pic mai sus, ni se vorbește despre o strălucire. Deci când îți spun că ei știu din cauza strălucirii, din cauza un de lemn, nu este o poveste. E sub ochii noștri. Hai să citesc. Marcu 9. Deci, la 29 găsim Domnul Iisus care zice, acest soi nu este decât prin rugăciune și post. Dacă mergem mai sus, Marcu 9, versetele 2, încep să citesc la versetul 2. După 6 zile, Iisus a luat cu el pe Petru, pe Iacov și pe Ioan și a dus singur deoparte pe un munte înalt. Acolo s-a schimbat la față înaintea lor. Hainele lui s-au făcut strălucitoare și foarte albe, de o albață care niciun înalbitor de pe pământ nu o poate da. Ilie s-a arătat împreună cu Moise și a stat împreună cu Moise și sta de vorbă cu Iisus. Fața lui, acolo s-a schimbat la față înaintea lor. Vorbim de strălucire. Dar aș vrea să citesc cum scrie în Matei. Matei 17. După 6 zile, Iisus a luat cu el pe Petru, pe Iacov și pe Ioan, fratele lui, și a dus la o parte pe un munte înalt. El s-a schimbat la față înaintea lor. Fața lui a strălucit ca soarele. Ah, merci, Seigneur. Fața lui a strălucit ca soarele. Nu, Iisus nu a așteptat moarte și înviere ca să strălucească ca soarele. Înainte de moarte și învierea lui, strălucea deja ca soarele. Ți-am zis, strălucirea începe de aici, nu așteaptă când vei muri. Fața lui a strălucit ca soarele. Ziceam ieri că există anumite sunete, anumite chiar lumini, care nu le percepem cu ochii noștri, deși sunt fizice, pentru că alte animale le poate percepe. Cu atât mai mult lumini și sunete spirituale, care doar dacă avem anumite ochi deschise și urechi deschise, putem să le percepem și totuși, chiar dacă nu le percepem, nu înseamnă că nu sunt reale. Și dacă nu le percepem noi, nu înseamnă că alții nu le percep. De fapt, Biblia aici, Iisus s-a schimbat la față și a strălucit ca soarele. Dar pentru mine aici este de fapt doar arătat cum este El cu adevărat. Îmi vine să spun că Domnul Iisus, la fel ca cel care l-a precedat, care era o imagine a lui Hristos în Vechiul Testament, Moise. Când Moise se cobora de pe munte, ce zice Biblia? Biblia zice că Moise își acopera fața, își ascundea strălucirea. Când se ducea la Dumnezeu, dădea jos. Când Iisus s-a dus pe munte, nu că a început să strălucească, dar a dat jos ceea ce ascundea strălucirea lui. Mersi, Seigneur.
Și a putut să zică, vedeți cum sunteți. Dar când au coborât ascuns din nou strălucirea, exact cum făcea Moise, când se urca la Dumnezeu, dădea jos ce purta pe fața pentru a ascunde strălucirea. Și când dădea jos asta când se urca la Dumnezeu, când cobora la popor, ascundea strălucirea. Asta făcea Domnul Iisus. Oamenii s-ar fi speriat. A ascuns strălucirea lui. Dar când a ajuns sus acolo, în ziua respectivă, a zis, vreau să vă arăt. Și fața lui strălucea ca soarele. Trebuie să înțelegi că Domnul Iisus era așa la o maturitate spirituală, că putea în mod voit să zic, ok, acum să vedeți cum sunt. Și acum ascund o parte din strălucirea mea. Dacă citești, de exemplu, la Înviere, se întâlnește cu doi ucenici. Biblia zice, ochii lor era împiedicați să-L recunoască. Dar când el a hotărât la masă, a rupt pâine, ei au văzut, au știut că este Domnul. Deci Domnul putea să facă că strălucirea lui când cobora să fie ascuns. Dar strălucea și avea un tip de strălucire. Nu ca strălucirea stelelor, nu. Nu ca strălucirea lunii, nu. Ca strălucirea soarelui. Și acea strălucire care, deși era ascunsă la ochii oamenilor vizibile, în lumea spirituală era foarte vizibilă. Și demonii care erau pe pământ deja de mult timp, au văzut tot fel de oameni. Au văzut tot fel de străluciri. Dar când l-au văzut pe Iisus, nu cum arăta el fizic, dar când au văzut strălucirea lui și au văzut că gradul, magnitudinea strălucirii lui este strălucirea de soare, au zis, asta e Fiul lui Dumnezeu. O astfel de strălucire n-am văzut. Da, Ilie a strălucit, da, Moise a strălucit și cu tare a strălucit, dar o strălucire ca aceasta n-am mai văzut. Au știut cu cine au de-a face din cauza strălucirii. În același capitol, imediat se coboară de pe munte, întâlnește ucenici care n-au putut să scoată demoni. Dar el îl scoate când? După ce se coboară pe munte. Da, ce s-a întâmplat pe munte? A strălucit. Dumnezeu ne arată anumite lucruri, dar trebuie doar să căutăm și să înțelegem. Strălucire. Strălucire. Un lucru peste piele. O substanță peste piele care face să strălucești. Și când lumea spirituală vede asta, știe la ce nivel ești. De aceea avem întâlnit, de exemplu, mistici care rid de creștini, dar nu că sunt ignoranți. Se uită la strălucire și zice, tu, da, ești creștin, dar nu ești de greutatea mea. N-ai cum să te lupți cu mine. Strălucirea ta le dă informația cât de mult ai vorbit cu Dumnezeu, cât de mult ai mers departe cu Dumnezeu. N-au nevoie să se uite în trecutul tău. N-au nevoie să vadă trecutul tău. Strălucirea ta le spune tot. Cum ei au știut? Din cauza un de lemn. Ceea ce dă strălucire. Din cauza strălucirii. Din cauza strălucirii. Trebuie să-ți dorești să strălucești. Deja dacă ești copil al lui Dumnezeu, strălucești. Dar trebuie să-ți dorești să mergi la o strălucire mai mare. Ei vor străluci ca soarele în împărație. Am citit ieri. Acum strălucim un pic, dar scopul este să strălucim ca soarele. De ce? Pentru că este clar, dacă Iisus strălucea ca soarele și Biblia spune că noi, scopul bisericii, tot ce facem, e zidirea bisericii.
în vederea creșterii, că tot să ajungem la matura plinătății lui Hristos, dacă El strălucește ca soarele, dacă ajungem la maturitatea plinătății lui Hristos, trebuie și noi să strălucim ca soarele. Vezi? Când vezi lucrurile așa, încep să realizezi și să vezi multe fenomene altfel. Strălucire. Strălucire. Nu te duci într-o luptă pentru care nu ai strălucire. Nu porni un război cu o entitate care strălucirea ta e prea mică pentru ea. Strălucire. Asta nu e pentru a speria. Cum, de exemplu, să nu mă rog, nu vreau să am râvnă, ca cel rău să mă lase în pace. Nu, asta nu e un mod de a gândi corect, nu. Dar este un mod matur de a gândi. Nu să stai cu minte ca să nu fii deranjat de celălalt. Asta nu e matur. Modul matur de a gândi este exact ce zice Domnul Iisus. Dacă te duci, tu ai, nu știu, 10.000 și te duci cu cel care are 20.000 în război, mai întâi te așezi și gândești dacă cu acei 10.000 poți să te lupți cu el. Se numește maturitate. Și la un moment dat trebuie să facem un inventar. Cât e strălucirea mea? Ok, vreau să fac asta, vreau să mă angajez acolo, adică o batalie acolo, vreau să am teritoriul acolo, vreau să am izbând de asta, ok, dar oprește-te un pic și să spui, ok, cu strălucirea care am, cu un de lemn care am, pot să mă duc să mă lupt și să câștig acolo. Chiar Domnul Iisus ne învață asta. Stai jos și fac socoteală. Nu e totul să ai, am dragoste, am râvnă, mă duc să fac. Nu. Mai stai jos și gândește, faci socoteală. Sunt unii care au căzut. Unii care au fost doborâți jos. Pentru că au crezut că trebuie doar să ai dorințe bune, să te duci și o să fie ok. Nu. Trebuie să ai și ce trebuie. Un de lemn, strălucire. Asta nu înseamnă că trebuie să dăm înapoi. Nu e vorba de asta. Asta înseamnă doar că tot trebuie să înțelegem. La fel cum Estera s-a înscris să treacă prin un de lemn. Și apoi cu miresme, fiecare dintre noi trebuie să găsim modalități de a aplica asta în viața noastră. Fiecare dintre noi trebuie să dăm importanță la acel weekend, la acea săptămână, unde ne retragem și ne scaldăm în prezența lui Dumnezeu, vorbim cu Dumnezeu și când plecăm de acolo, fața noastră strălucește. Când plecăm de acolo, există o substanță pe pielea noastră care o face să strălucească. Și acea substanță pe pielea noastră care o face să strălucească, face că unii să se teme de noi. Încerc doar să ajut pe cineva. Uneori ne focalizăm asupra lui Dumnezeu să facă. Și sunt situații unde Dumnezeu nu vrea să facă. Sau ce vrea să facă Dumnezeu e să putem sta destul timp cu El. Ca strălucirea noastră să meargă la un alt nivel. Pentru că atunci când strălucirea noastră merge la un alt nivel, anumite situații cu care ne confruntăm nu mai rezistă la nou nivel de strălucire. Și atunci izbânda victoriei este asigurată. Fii conștient că în lumea invizibilă tu
Dai multe informații. Nu mai prin traducerea ta. Și atunci, fiecare dintre noi trebuie să avem grijă de această traducere. Să o păstrăm, să o păzim, să o creștem, să o dezvoltăm. Pentru că este important. Este important. Dumnezeu să te binecuvinteze. Dumnezeu să facă să strălucești pentru familia ta, pentru vecini, pentru colegi, pentru frați. Fii o lumină. Strălucește. Strălucește, strălucește. Dumnezeu să te binecuvinteze.